Și din 2004 rămâne neexecutată. Mama profesoară, permanent hipertonică, bolnavă hipertonică, luată la evidență de medic. Și ea, după asta, a făcut un ictus cerebral, spune insult, a căpătat. Și clar că dacă a avut insult, da, noi am fost cu dânsa la Spitalul Trei Orășănesc, a fost hospitalizată, internată și după asta iarăși, până ei au scos-o din starea asta, domnul Scurtu, el a curat-o, a dus-o. Asta, după asta, de acum, ea era la pat. Noi n-am mai putut ca cu dânsa, ea nu se mai scula, trebuia îngrijită și că toată istoria asta stragea numai, ea a luat la inimă, ea nu s-a putut împaca cu treaba asta, învățătoare, care tot satul o stimează, ea e profesoare de biologie și chimie, după ce a plecat la pensie, nu s-a mai predat în șaptilici chimie. Așa și la fiecare în atestat, în diploma de asta, chimia nu e notă la chimie. Și ea e ca, așa s-a întristat că a captat insultul ăsta. Și în 2004 știu că a venit portarelul la farmacie pe la sfârșit, în toamnă, undeva prin octombrie, și mi-a adus încheierea. Că doamna Tatiana, cu jutar, nu mai putem mai mult lupta și pleca la dânsul, noi i-am sequestrat cota. Și într-adevăr, și la bătăie este că e cota pe Șuju Valentina doamna și noi am avut încheierea. Dacă în anul ăsta ea a fost cu insult, soțul meu a intrat la Universitatea de Medicină prin corespondență, tot în 2004. Mama insult, soțul pleca la sesiune, 2 copii la școală, erau încă minori, a 8-a, 9-a clasă. N-am avut eu putere atunci să mă duc și... Dar într-un moment dat m-am întâlnit cu jătare. Orice l-a intrat el la farmacie, urma nu ține. Și el mi-a spus, știi ce s-a întâmplat la mine? I-a intrat o creangă în ochi la copil. Eu zic, măi, jătare, mă, știi, astea sunt păcatele tale, măi. Trebuie eu odată să rezolv întrebările astea. Tatiana, eu mă duc cu băiatul la Chișinău, eu mă duc... Asta, ea, pe urmă eu o să vin și să machit. Că asta a fost cuvintele lui. Dar și eu i-am spus, măi, jătar, nu uita că suntem neamuri. Bunica lui și bunelul meu, tăsâia și Ion, frate cu soră. Și eu o țin minte, bunicuța aia cum venea la bunelul meu, permanent, venea la clacă, vindeau la șezătoare, era totdeauna primit, tăsâia, tot așa era înaltă ca bunelul meu, slabă. Ea ca ei așa semăna unul cu altul. Și asta e de la fica lui tăsâia, el Mircea Strage. Și vă spun că n-am avut când și n-am, dar dacă el mi-a spus că eu am să vin și am să achit și îmi face documentele înapoi să fie, a spus, da, mai jătare, nu-i problemă. Și în 2007 mama moare și eu iarăși cu probleme, cu mormântarea, știu că era foarte cald în mai, știu că am chemat de la spital și mi-a spus să mormântează, cât mai rău că e foarte cald. Și vă spun că am lucrat tare mult, am asta ea. După asta, am un Valentin, Victoria permanent cu concursuri, cu televiziune, pe la minister, că a făcut 2 ani într-un an, cu multe probleme așa ea, și pe urmă eu susținut bacul și tot au retrăit și așa, a fost ca un trat la zi. Și practic, vă spun cinstit, că mi-a ieșit din cap cota. Mi-a ieșit din cap, n-am astea. Și când acum, într-o zi, între portarelul farmaciei, Repeș Costas, și îmi spune, doamna Tatiana a fost jutar la mine și a dat abia acum că cota pe mama dumitale. Eu zic, dumneata ce spui? Zic, eu ce spun? Lasă între la mine și îmi hotără întrebarea, vedem ce facem și cum. Asta e, dar el nu, el s-a dus la procuratură, el s-a dus și el spune că el n-a știut. Măi, dar cum n-a știut, dacă eu personal te-am prea întâmpinat, dacă toți 4 copii, toate 4 familii s-au achitat dat unde și în sat el râde de ăștia 4, a să vedeți că eu n-am plătit și nici n-am să plătesc. Asta e, dar el îi spune, dar copilul tot a fost în casă cu a noștri copii, totul în ca lui, televizorul mamei era pe pat și îi catau să ridice televizorul, să-l pună, să-l pornească. Tot a lui, în garaj a fost, în garaj e motocicletă, dar ei să pornească motocicleta, au prins focul în garaj. De acolo era motocicletă benzină. Uite cât copiii ăștia i-a ferit Dumnezeu, că puteți fi un pojar, puteți fi o explozie.
Bun, ca rezultat, ce s-a întâmplat cu cota asta? Ce s-a întâmplat cu cota? El a fost la procuratură, el începe a spune că el s-a achitat cu cota cu mine, el s-a achitat și el e cota lui. Clar că tu ai primit anii ăștia pe cotă, dar este și o pricină oarecare, fiindcă liderul din sat, el trebuie la 5 ani să facă contract, să reînnoiască. Dacă el în 2007 îl trimitea, el vedea că cota nu-i pe dânsul, dar e pe Șoșu Valentina Tomu, dar asta tot e asta. Și totodată liderul, el de la catastru, trebuie să aibă relații ca să-i spună cotele lui din sat sunt pe dânsul, le vând, ce fac, cum, să tot e o evidență dacă el le e la asta ea. Și până acum eu vă spun că el așa obraznic și eu am fost la judecată, el a dat în judecat și a dat că el n-a știut cerere de revizuire. Practic, el trebuia în 15 zile, el n-a știut, dar el a întârziat și de când a aflat, este data când a fost la cadastru, el și-a este 15 zile, de acum tot a întârziat în termen de asta. Totuși, instanța i-a acceptat cererea. Ca scris cerere, el s-a dus la portărel și a scris cerere de revizuire. Da. Și data trecută, el... dosarul a căzut la un judecător tânăr, domnul Măra. Judecătorul ăsta s-a uitat la dosar și spune, a trecut 8 ani. Dosarul se clasează, nu se mai... Astea. Și a stat mult timp dosarul ăsta la dânsul. Ce au făcut ei, ce au dres, au dat dosarul lui Ciuhrii. Ciuhrii atunci a primit a luat decizia prima, da? Da, Ciuhrii, a ajuns la Ciuhrii. Acum, cu doamna Ciuhrii, în 2008, fratele ei, la mine, a cerut $10.000 ca intermediar de a hotărî întrebarea cu primăria, cu darea în exploatare a obiectului dat al meu. Minimal. Credeți că au legătură între ele? Da, dacă e frate și soră. Când a fost judecată cu procuratura corupția și cu cazul dat, la judecată a fost soră lui. Bun, dar conform legislației dumneavoastră puteți contesta o decizie a judecătorului dacă nu sunteți de acord la instanța superioară. Deci nu aveți nimic de pierdut. Ați cerut recuzarea judecătorului? Da, eu am scris la domnul Soficiuc, m-am adresat la dânsul și n-au acceptat. Că ambele dosare au căzut încă un dosar cu primăria Șaptelici, că ei nu vor să-mi dăie că eu sunt moștenitor a cotelui Șoșu Valentina și cu dosarul dat. Și dosarul a căzut la domnul German, el a dat la el, ca German să vadă de ce eu nu sunt de acord că să mă judece Ciuhrii. German ce a făcut? A făcut din mine o șoță și am spus că eu nu sunt moștenitoare la Șoșu Valentina Tomu și nu am dreptul de a veni în judecat. Am spus, domnul judecător, mama a murit 2007. Cine trebuie să apere interesul? Cine? Scoală ea de mormânt. Dacă eu sunt moștenitoare ei și cota i s-a luat și acum alți copii nu mai sunt? Da, dar el ce spune? Că nu. Și a spus că hotărârea e irrevocabilă. Și eu am scris să-mi dă eu hotărârea. Nici până azi nu mi-o dat. Și mi-a spus că, da, am scris și am înregistrat. Și am scris încă să fiu chemată la judecată, la Ciuhrii. Și totodată am scris și dați-mi și încheierea. Când la Ciuhrii eu n-am fost chemată la judecată și încheierea, când astăzi iarăși m-am adresat în cancelare, a spus că e în dosarul lui Ciuhrii încheierea. E în mapa la Ciuhrii și încheierea ele nu mi-o dă. Și la judecată nu mă cheamă și domnul German a spus că am să scriu la magistratură. Am să scriu ce înseamnă asta, cum eu, fiica, am adus la judecată că după familia de soță Spurice Tatiana, da, am fost până la căsătorie Șușu Tatiana Valentin. Și am adus metrica în care e scris că mama mea Șușu Valentina Tomnu și tata mea Șușu Valentin Ivanci. Ce documente mai trebuie să confirme că eu sunt fiica lui Șușu Valentina Tomnu? Oricum în instanță v-au acceptat. Astăzi în proces n-a zis că nu vă primește. Astăzi, da, domnul mi-a spus, da, chiar ai să vii, poți stai pe scaun să asculți, dar nimeni nu te ascultă ce vorbești tu. Iată așa, trebuie să dați-mi încheierea, să văd ce ai scris dumneata în încheiere, ca eu să o pot ataca. Nu se atacă încheierea, e definitivă. Nici la mână nu se dă, nici nu se atacă, nici nu așa. Dați-mi numele judecătorului. German, domnul... Cum îl cheamă, domnul German, da.
domnul Ghenu. Intenționat scrieți și plângere, ați spus? Plâng, scriu pe la magistratură pe dânsul. De ce să nu scriu? Cum așa? În primul rând, în al doilea, în timpul judecății, el pe domnul Jutar n-a înțeles pentru ce a fost chemat la domnul Ghenu. El a gândit că se hotărăște. Și acolo la domnul Ghenu el scrie și spune că eu m-am achitat cu Șușu Valentina Toma. Zic, cum te-ai achitat dacă e din pământ din 2007? Când tu te-ai achitat? Tu nu te-ai achitat cu mama. El spune, dar el nu înțelege pentru ce Ghermă îl întreabă. Ghermă îl întreabă, tu ai ceva contra la judecătoreasa Ciuhrii? Dar el spune, nu, eu n-am contra. Dar eu îi zic, dar pe mine de ce nu m-a întrebat? El a închis mapa și a ieșit. Doar întrebarea, eu am ridicat-o, eu ce am scris, că să nu fiu judecată anume doamna Ciuhrii. Că am avut cu dânsa în instanțe. Am avut. El nu m-a întrebat. Când a venit și a citit sentința. Da, rămâne tot judecata să fie la doamna Ciuhrii. Și s-a uitat la mine o și irevocabil și pot să scrii, pot să asta, n-ai... Asta e. Și iată acum. Și astăzi a fost judecata. Eu la judecată n-am fost chemat, invitat, măcar că eu am înscris că să fiu chemat, să fie să-mi dai asta e. Și astăzi la judecată ce am aflat eu? Că hotărârea lui Ciuhrii, care ea a luat în 2004, că să fie sequestrat cota în contul la 1000 de lei, ea ce a făcut-o? A înlăturat-o, cum... A fost anulată. A fost anulată. Din ce cauză? Ce cauză s-au evit în 8 ani de zile?